Românce, români, stimați concetățeni, proibiți frați și surori în credința creștin-ortodoxă. Sunt general Bartolomeu Constantin Săvoiu, președintele partidului Alianța Legeșor, un partid nou, dar care reprezintă o străveche cerință, apărarea valorilor noastre strămoșești. Un partid de dreapta, partid tradiționalist, un partid care luptă pentru o Românie liberă, independentă, creștină, într-o lume din ce în ce mai dificilă. E bine, marea plăcere, onoare și deosebită satisfacție să mă adresez domnilor voastre astăzi, în ziua sfântă a Înălțării. O zi sfântă, dar în același timp și ziua eroilor. Biserica Ortodoxă Română a hotărât cu ani în urmă că ziua Înălțării va fi în același timp ziua în care vom proslăvi cu toți eroi care s-au sacrificat și au dat viața și tot ce au avut mai scumpă în serviciul țării, în serviciul de patrii române, de care mai mult ca niciodată suntem legați. În această zi sfântă, gândurile noastre merg în primul rând către Domnul Iisus Hristos, Fiul Domnului care în joia Înălțării, în această extraordinară locație care este grădina măslinilor, colina măslinilor, multe măslinilor, am avut marea plăcere și deosebită satisfacție să merg în aceste locuri sfinte, să îmbrățișez cu alți frați și surori acești copaci, 2000 de ani, care au fost în timpul Fiului Domnului. Acest Fiul al Domnului care s-a sacrificat pentru noi, pentru lumea în care trăim și în care trebuie să fim demni de sacrificiu. Mesajul Domnului Iisus Hristos, momentul când din mijlocul apostolilor s-a ridicat de cer, a fost: iubiți-vă și răspândiți-vă pentru a duce vorba sfântă în popoarele care ne înconjoară. E bine, acest mesaj este mai mult ca niciodată de actualitate. Da, în aceste momente în care trăim vremuri dificile, pentru prima oară în lume, o pandemie, această, să zic așa, boală generală, în care lumea întreagă, până cele mai mici coclauri, a fost atinsă, e bine, a început, dar se va sfârși în curând. În același timp, vă spuneam, ziua aceasta sfântă, ziua Înălțării, avem un gând pios pentru eroi care s-au sacrificat. Și în acest domeniu vreau să mă adresez în mod special militarilor din Ministerul Apărării, Ministerul de Interne, servicii, jandarmi, poliție, pompieri, tot ce există, corpul acesta extraordinar a oamenilor care au jurat credință patriei noastre. Suntem singura profesie care jurăm să ne dăm viața pentru patrie. Jurăm pentru apărul patriei, jurăm pe Biblie acum și suntem mândri că reprezentăm această pavăză care secole, dacă nu mii de ani, de la daci până la romani, s-au luptat și s-au sacrificat ca acest pământ să rămână al nostru. Vă spuneam că trăim vremuri dificile, de aceea, mai mult ca niciodată, avem nevoie. Voi, frați militari, voi, ofițeri, subofițeri, maștri militari, toți cei care serviți patria, ați jurat credință. Și această expresie care avem, servim patria, e mai mult ca niciodată de actualitate. Da, servim și vom servi patria. Pentru că noi primei de-au apărut. Am crezut după Revoluție, după 30 de ani, că totul va merge bine și ușor. E bine, e dificil, anarhia este încă în lume, terorismul, toate mișcări care vor să distrugă această societate tradițională, iudo-creștină. Da, iudo-creștină pentru că Iisus Hristos era evreu și urmăm învățăturile acestui popor biblic,
poporul Israel, unde el s-a născut. 5.000 de ani de istorie al poporului biblic a Israel, 2.000 de ani de istorie comună iudo-creștină. Împreună avem dreptul și obligația de a ne apăra țara, societatea noastră europeană și mondială. Nu dorim nimănui răul. Nu vrem război cu nimeni. Noi, care suntem militari, activi, în rezervă și în retragere, dar avem datoria, în primul rând, de a ne apăra credința, tradițiile și tot ce am făurit. De aceea, aș dori ca mai mult ca niciodată, începând cu acest fier de lance, eu așa consider, Alianța Lege și Ordine, în primul articol statutului partidului spune clar, dorim să întărim și să apărăm instituțiile statului, începând cu armata, serviciile, jandarmii, poliția, toate corpurile militare care sunt apărătorii patriei. Pentru aceasta vă spun încă o dată. Dorim unitate, dorim ca împreună să apărăm această țară, să o facem o țară mai frumoasă, mai bogată, mai puternică și să fim gata, pentru că primește în fața noastră. Avem, stimați concetățeni, doamnelor și domnilor, românce, o primește mai mult ca niciodată, care de ani de zile, zi după zi se întărește, o invazie a continentului nostru în fața celor care vin. Unii au spus că vin goniți de războaie, dar în marea majoritate vin pentru a invada și a cotupi Europa noastră. Motivele sunt fără îndoială, pe de o parte economice, dar sunt mai ales motive religioase. În următorii 20, 30, 40, 50 de ani, această nouă invazie, fără îndoială sunt oameni care nu au satisfacția materială în țările lor. Dar Europa noastră nu poate să primească lumea întreagă. Un prim-ministru care se numea Michel Rocard spunea, socialist în anul 1990, la France ne peut pas recevoir les misères du monde entier. Franța nu poate să primească mizeria lumii de un prim-ministru socialist. E bine, spunem același lucru. Europa, în general și România special, nu poate să primească tot oropsiții lumii. Pentru aceasta, voi încheia spunându-vă, avem nevoie de unitate, de credință. Noi avem această deviză Dumnezeu și Patria, partidul nostru. Invităm toți cei care sunt gata să ni se alăture, să fie alături de noi, de țară, de România, pentru că împreună să fim o țară într-un concept european liber și independent. Vă mulțumesc încă o dată. Vă adresez urarea obișnuită, Hristos a înălțat, tuturor sănătate, putere și multă dorință de a merge înainte ca România noastră să devină o România ce a fost și va rămâne totdeauna grădina Domnului. Vă mulțumesc, pe curând, General Bartolomeu Constantin Sărmoi.